Este ziua în care adevărul caută o voce. Ce alegi să exprimi poate schimba o direcție de destin. Bine ați venit! Astăzi analizăm energia zilei de 22 iulie 2026, o zi de vibrație 21.3, o zi în care comunicarea, adevărul și creativitatea pot construi punți sau pot aprinde conflicte. În primul comentariu găsiți ca de obicei cele mai noi articole publicate pe site, cursurile disponibile în limba română sau în limba engleză, ultimele materiale gratuite și ofertele acestei perioade. La finalul acestui material vom deschide cartea răspunsurilor și cărțile cu mesaje de la îngeri și arhanghel. Așa că vă rog să vă pregătiți întrebarea încă de acum și formulați-o cât mai clar în minte. Vom interpreta împreună energia folosind numerologia, runele, cărțile oracol, iar în partea dedicată actualității vom comenta foarte pe scurt informații publice din presa oficială, încercând să observăm tendințele prin simbolistica numerelor, fără a afirma că acestea pot prezice evenimente, doar să le clarificem. Vibrația 21.3 este numărul comunicării, adevărului exprimat, al creativității, optimismului, educației și libertății interioare. Dar fiecare vibrație 3 are și o umbră, manipulare prin cuvinte, propagandă, exagerări, promisiuni fără acoperire, conflicte pornite din orgoliu. Astăzi universul ne întreabă: cuvintele tale construiesc sau distrug? Energia în relațiile de cuplu. Astăzi nu lipsa iubirii este problema este lipsa comunicării autentice. Pot apărea discuții amânate de luni sau ani, mărturisiri, împăcări, revelații. Runa Inguz ne vorbește despre renașterea relației. Runa Sovilio aduce claritate și succes, dar a ieșit după cât timp Hagalaz, care ne avertizează: ceea ce este construit pe minciună poate fi zguduit din temelii. Pentru cuplurile stabile, proiecte comune, planuri de vacanță, e sezon, decizii privind casa, copii și investiții. Pentru relațiile aflate în criză, nu evitați adevărul. Uneori o conversație sinceră vindecă mai mult decât luni de tăcere. Pentru cei singuri, Inguz favorizează întâlniri romantice, dar foarte karmice. Persoane din trecut pot reapărea. Trecem la analiza sociopolitică. În spațiul internațional continuă să domine temele legate de securitate, conflictele armate și investițiile în apărare. În ultimele zile au fost intens mediatizate evoluția războiului din Ucraina, scandalul cu Alice Weidel de la AfD din Germania, care a devoalat existența unor conturi în care se pare că Zelensky a deturnat o parte din fondurile donate Ucrainei de către țările europene și nu numai. Noi inițiative europene privind cooperarea militară și dezbateri privind creșterea investițiilor în industria de apărare. Din perspectivă simbolică, vibrația 21.3 vorbește despre bătălia pentru narațiune, cine controlează informația, discursul public și încrederea oamenilor. Nu este o predicție, ci o interpretare strict numerologică a unor evenimente deja relatate public. Ca un mic gând despre violență și investițiile care se fac acum în armament, dintr-o perspectivă umană și etică, punctul meu de vedere este: crima rămâne crimă, indiferent de motivația invocată sau cine dă ordinul. În același timp, deciziile privind utilizarea fondurilor publice, inclusiv a economiilor, pensiilor sau investițiilor instituționale în domeniul apărării, sunt subiecte de dezbatere democratică și ar trebui analizate transparent, cu responsabilitate și în limitele legii. O societate sănătoasă are nevoie de securitate, de protejarea demnității și bunăstării cetățenilor, dar respectul pentru viața umană ar trebui să rămână reperul central al oricărei decizii publice. Eu nu știu dacă m-aș putea bucura de pensie liniștit, știind că acești bani provin din industria morții. Trecem la runele zilei, o analiză mai pe larg. A ieșit Sovilio, victoria, lumina învinge întunericul și astăzi se vede adevărul. Poate adevărul devoalat de doamna Alice Weidel. Inguz, un nou început, vindecare, fertilitate și proiecte care încep să prindă rădăcini.
Hagalaz ne arată o schimbare irevitabilă, ce este instabil, se poate prăbuși pentru a face loc unei fundații mai solide. Cărțile oracol, astăzi a ieșit Sagittarius din Barbierii Zodiac Oracle, privește mai departe decât prezentul. Nu te limita la ceea ce vezi acum, ce s-a devoalat probabil e doar începutul. Din Beyond Lemuria Oracle Cards a ieșit Beyond the Mind. Răspunsurile nu vin doar prin logică, există momente când liniștea spune mai mult decât analiza. Din Sufi Wisdom Oracle a ieșit Finding the Path, nu forța drumul, drumul apare când încetezi să lupți cu el. Trecem la numerele de destin. Destin 1, astăzi conduc fără aroganță, liderul autentic inspiră. Destin 2, ascultă înainte să răspunzi. Empatia este puterea ta. Destin 3, zi extraordinară pentru filmări, cursuri, promovare, social media. Vocea ta poate schimba vieți. Destin 4, finalizează, nu mai amâna, mesaj, disciplina produce libertate. Pentru Destin 5, surprize, invitații, călătorii, curajul deschide porți. O zi interesantă. Destin 6, vindecarea relațiilor, familia iar cere atenție. Iubirea începe acasă. Destin 7, studiu, introspecție, revelații spirituale, adevărul bine în liniște. Destin 8, zi excelentă pentru bani, negocieri, investiții prudente, abundența urmează responsabilitatea. Destin 9, încheiere, eliberări, iertare. Lasă trecutul în pace. Maestrul 11, astăzi, inspirația ta poate ghida multe persoane, nu te teme să luminezi. Numărul 22, construiește pe termen lung. În Albania, viziunea fără acțiune rămâne doar un vis. Maestrul 33 vindecă prin exemplu. Iubirea este cea mai mare formă de învățare și vindecare. Maestru 44 astăzi reorganizează, optimizează, consolidează. Puterea adevărată este stabilitatea. Cristalele zilei, citrin, carneol, ochi de tigru, pirită, calcit, portocaliu și cristal de stâncă. Deci azi se poartă oranj. Da? Talismanele zilei, soarele, floarea vieții, trischelion, șriantra, runele sovilo și inguz. Culorile zilei, auriu, portocaliu, solar, galben și alb. Florile zilei, floarea soarelui, gălbenele, gerbera, portocalie, crin galben. Playlistul zilei pentru energie și optimism. Da, e o zi optimistă și energică. Coldplay cu A Sky Full of Stars, One Republic cu I Life, Rachel Platten cu Fight Song, Sia cu Unstoppable, Imagine Dragons cu On Top of the World, The Script cu Hall of Fame, ABBA Thank You for the Music și Hans Zimmer cu Time. Puțină meditație și reflexie la sfârșit. Frecvențe recomandate astăzi, 528 Hz pentru armonie și transformare, 417 Hz, eliberarea blocajelor, 741 Hz, claritate și exprimare autentică, 963 Hz, conexiune spirituală. Ghiciți ce avem noi pe fundal astăzi. Mudra zilei, rămânem sau ne întoarcem la Hakini Mudra, unim vârfurile degetelor, podurile palmelor depărtate și stăm în meditație privind ușor între sprâncene sau ușor în sus, timp de 5-10 minute. Este recomandată pentru a susține concentrarea, comunicarea și integrarea dintre logică și intuiție. Stai confortabil cu spatele drept, adu palmele în fața pieptului și bucură-te de meditație și de mudră. Beneficii tradiționale favorizează claritatea mentală, memoria, creativitatea și comunicarea echilibrată. Activități recomandate astăzi, filmări, conferințe, cursuri scris, podcasturi, negocieri, networking și plimbări în natură. Ska sport, mers alert, ciclism în not, dans, yoga, stretching. Sfatul zilei vorbește cu inima, dar verifică faptele. Entuziasmul este valoros atunci când este însoțit de discernământ. Nu uitați de cursul de cultivare a discernământului, metoda convergenței divine, unde discernământul ocupă un rol principal. Astăzi un cuvânt rostit la momentul potrivit poate deschide un drum nou. Acum, în câteva momente, vom deschide cartea răspunsurilor și vom primi mesaje de la îngeri și arhangheli. Deci, acte stouti
is already real. Acționează ca și cum ar fi deja real. Cartea ne spune să gândim optimist și să ne transpunem în energia proiectului împlinit. Este unul dintre cele mai puternice mesaje pe care le putea aduce vibrația 21.3. Universul nu-ți spune să te prefaci sau să negi realitatea, ci să începi să trăiești în acord cu persoana care ai devenit după ce visul tău s-a împlinit. Întreabă-te cum aș vorbi dacă aș avea deja succes, ce decizii aș lua dacă aș avea deja încredere în mine, cum i-aș trata corpul, familia și timpul dacă aș ști că sunt pe drumul potrivit. Bun. Energia răspunde nu doar intențiilor, ci și comportamentului. Când începi să acționezi în armonie cu ceea ce dorești să construiești, creezi coerență între gând, emoție și faptă. Trecem la Angels of Atlantis, Oracle Cards, și să vedem ce doresc îngerii din Atlantis, care de fapt sunt tot niște arhangheli, tot arhanghelii noștri, dar așa este numit setul. Ok, a ieșit arhanghelul Raziel cu Dreams, deci să visăm și să punem visele în practică. Raziel este păstrătorul misterelor divine și al înțelepciunii ascunse. El ne transmite astăzi: nu ignora visele, intuițiile și simbolurile care apar în viața ta. În perioada următoare este posibil să primești răspunsuri prin vise foarte vii, sincronicități, întâlniri aparent întâmplătoare, cărți care îți cad în mână exact la momentul potrivit, numere repetitive, mesaje care revin din mai multe direcții. Raziel îți amintește că inspirația este un limbaj subtil. Dacă încetinești ritmul și îți faci timp pentru liniște, vei observa indicii pe care înainte le-ai fi trecut cu vederea. Afirmația lui Raziel: sunt deschisă să primesc înțelepciunea divină. Îmi ascult visele, iar sufletul meu recunoaște drumul potrivit. Foarte frumos mesaj. Trecem la arhanghelii de foc. Arhanghel Fire Oracle. Să vedem ce doresc să ne spună arhanghelii de foc pentru astăzi, 22 iulie 2026. Ce arhanghel de foc dorește să ni se alăture cu un mesaj, ghidare și îndrumare? A ieșit arhanghelul Selatiel. Numărul 29. Selatiel este arhanghelul rugăciunii sincere, al contemplării și al alinierii inimii cu voința divină. Mesajul lui pentru această zi: înainte de a cere, ascultă, înainte de a acționa, aliniază-ți intenția. Astăzi nu este suficient doar să-ți dorești ceva, contează și motivația din spatele dorinței. Întreabă-te: este această alegere în acord cu valorile mele? Creează ea bine pentru mine și pentru cei din jur? Vin din iubire sau din frică? Selatiel te invită să transformi rugăciunea într-un dialog, nu doar într-o listă de cereri. Uneori răspunsul vine sub forma unei stări de pace, a unei idei sau a unei uși care se deschide la momentul potrivit. Mesajul comun al ultimelor 3 cărți oracol și cartea răspunsurilor ar fi ca un fir roșu între ele, da? Cartea răspunsurilor spune: acționează ca și cum ar fi deja real. Raziel spune: primește inspirația și urmează-ți visele. Selatiel spune: aliniază-ți inima și intențiile înainte de a porni la drum. Viziunea fără acțiune rămâne un vis, acțiunea fără inspirație poate deveni haotică, iar inspirația fără o intenție curată își pierde direcția. Când cele 3 se unesc, visul, acțiunea și rugăciunea conștientă, începe manifestarea autentică. Dacă acest mesaj a rezonat cu voi, scrieți în comentariu un singur cuvânt care descrie energia pe care doriți să o manifestați în viața voastră și, de ce nu, să spuneți dacă ați recunoscut frecvența din fundal. Nu uitați de cursul care se lansează din 24 iulie la primul manual, la Level 1 Founder. Au ieșit aproape 1000 de pagini de citit, răbdare să aveți și chef să
accesați cunoaștere pe mai multe planuri. Vă doresc ca lumina lui Sovilio, renașterea lui Ingus și înțelepciunea lui Raziel să vă călăuzească pașii, iar Arhanghelul Selatiel să vă ajute să transformați fiecare rugăciune sinceră într-o punte către destinul vostru. O zi frumoasă în continuare, vă aștept și mâine la o nouă ediție Numerologia Zilei.